Slavă lui Dumnezeu, stă în ascunderea lucrurilor. Iar slavă împăraților, stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze, fratele meu. Dumnezeu să te binecuvinteze, sora mea. Există anumite lucruri care trebuie să le afli acum, în acest veac, care trebuie să le afli când ești acum pe pământ. Ghici ce face cel care înșală tot pământul. Cei care nu sunt mântuit, le orbește ca să nu vadă stralucirea Evangheliei lui Hristos, ca să nu fie mântuit, deci le orbește. Iar cei care sunt mântuit, le orbește, le lasă solzi în ochii lor, deși au văzut slavă Evangheliei lui Hristos, sunt mântuit, dar le orbește să nu vadă alte adevăruri importante ale cuvântului Dumnezeu. De unde știu asta? Pavel zice, mă rog că Dumnezeu, Efeseni 1, mă rog că Dumnezeu să vă lumineze ochii inimii. De ce? Pentru că aveți o doză de orbire chiar după ce sunteți mântuiți. Știu că aroganța religioasă face că mulți să nu creadă așa ceva. Cum adică eu să fiu orb? Doar nu despre mine este vorba. Este vorba despre noi toți, frate. Este vorba despre noi toți, sora. Chiar după ce suntem mântuiți, există aspecte unde suntem încă orbit și avem nevoie că Dumnezeu să ne dea lumină. Dar cum ne va da lumină? Când țipăm tare și sus, că știm tot și avem tot. Deci, un lucru care face cel care înșală tot pământul e să orbească chiar pe copiii lui Dumnezeu. Nu în ceea ce privește mântuire, dar în ceea ce privește alte aspecte, componente ale acestei viață din belșug care Domnul Iisus ne-a dus. De aceea poți vedea copiii lui Dumnezeu mântuiți, dar nu trăiesc viața din belșug despre care Domnul Iisus a vorbit, despre care cuvântul vorbește. De ce? Pentru că undeva cel care înșală a reușit să orbească. Și modul cel mai eficient pentru a orbi copilul lui Dumnezeu este exact ce zice Pavel. Când știu când voi pleca, vor veni lup rapitor, care vor introduce niște învățături stricăcioase. Stricăcioase acolo nu în sensul de ceva rău, dar în sensul de ceva schimbat, pervertit, dat un alt înțeles. Asta fac aluatul saduceilor. Nu există înviere. Nu există supranatural. Ai crezut așa ceva? Devii orb în ceea ce privește puterea lui Dumnezeu. Pentru că scopul astfel de învățături este de nu să nu mai fii creștin, nu să nu mai fii mântuit. Nu, nu. Scopul este de a te orbi să nu vezi anumite lucruri care trebuie să le vezi. De aceea, ceea ce este important, este important unele lucruri să le știi acum. De ce? Pentru că dacă le afli în veșnicie, vei avea un șoc. Și acolo, o să fie un șoc. Am vorbit de cei care o să fie șocat că sunt respins, nu vă cunosc. Alții șocul lor nu e că vor fi respins. Sunt ai lui Dumnezeu, dar vor fi șocat de un lucru. Și am numit asta șocul fiului mai mare. Hai să mergem în Scriptură. Luca 16. Luca 15 mai degrabă. Luca 15, versetul
22. Dar tata l-a zis robilor săi, aduceți repede haina cea mai bună și îmbracați-l cu ea, puneți un inel în deget și încălțăminte în picioare, aduceți vițelul cel îngrașat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim. Căci acest fiu al meu era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Fiul cel mai mare era la ogor. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și jocuri. A chemat pe unul din robi și a început să întrebe ce este. Robul acela i-a răspuns, fratele tău a venit înapoi și tatăl tău a tăiat vițelul, cel îngrașat, pentru că l-a găsit iar sănătos și bine. El s-a întăritat de mânie și nu voia să intre în casă. Unii o să fie șocat că în cer vor găsi și cei care au scos dragi. Da? Unii o să fie șocat în cer că vor găsi și cei care au vorbit în limbi pe pământ. Da? Nu e despre acest șoc, dar chiar mă gândeam acum. El se supără că tata a primit pe fratele său care s-a întors. Unii o să ajung în cer, o să se supără. Păi de ce ai primit în cer ăsta care vorbea în limbi? De ce ai primit în cer ăsta care scota dragi? De ce ai primit... Mă bucur că acceptarea în cer nu depinde de nicio părere sau opinie religioasă sau denominațională. E doar dragostea lui Dumnezeu. Mă bucur că altfel deja pentru unii oameni ca mine avem deja persoana non grata, adică nu ăsta nu calcă. Ăsta e cu minuni, e cu supranatural. Nu calcă. O să fim acolo. De exemplu, eu nu zic că cineva care nu crede în minuni nu o să fie în cer. O să fie. Pentru că intrarea noastră în cer este prin credință în jertfa Domnului Iisus. Eu știu că o să fie. Deci eu nu o să fiu șocat să-l văd acolo. Dar eu o să fie șocat să-l văd acolo. Ok. Unde mai trebuie? Și... Hai să-ți explic un lucru. Uneori vin anumite, cum să zic, lucruri care te pot face să te descurajezi, te pot face să fii jos din punct de vedere emoțional. E unul din mod în care lupt împotriva asta, și de fapt nu este de la mine, de fapt este în cultura de care provin. Modul cum luptam împotriva asta e prin simțul umorului. Da? Deci pentru mine este o terapie. Nu te supăra că uneori mai râd. E o terapie pentru mine. Ca să mintea mea să rămână sănătoasă și să pot continua. Să fac un lucru care nu este totdeauna simplu. Da? Deci nu te supăra că uneori râd. Hai să ne întoarcem la fiul mai mare, la șocul lui acum. Luca 15. Versetul 28. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre. Dar el, drept răspuns, a zis tatălui său, iată, eu îți slujesc ca un rob de atâția ani și niciodată nu ți-am calcat poruncă și mie niciodată nu mi-ai dat măcar un ied să mă veselesc cu prietenii mei. Deci deja este șocat că fratele lui este primit. Nu înțelege. Șocat și supărat. Sunt unii care, nu știu de unde, dar parcă au primit ștampilă. Să spună, ăsta o să meargă în cer, asta nu. Asta e cu adevărat creștin, asta nu. Nu știu de unde au primit ștampilă asta, dar vor fi surprins că unii care au zis că nu să fie, le vor vedea acolo. Și vor fi și surprins unii care ei au pus ștampilă, o să fie, poate nu o să fie acolo. Deci hai să fim smerit. Fiul cel mai mare e supărat și spune la tatăl lui său, zice, uite,
eu îți slujesc ani de zile cu credincioșie, dar niciodată nu mi-ai dat un ied, niciodată nu mi-ai dat un animal să mă bucur de prietenii mei. Deci iată, acest fratele mai mare avea anumite dorințe, dar care nu l-a exprimat înaintea tatălui. Ar fi vrut și el. Răspunsul tatălui. Și aici vine șocul fiului cel mai mare. Dar el, drept răspuns, a zis, nu, versetul 31. Fiule, i-a zis tatăl său, și vezi, zice, versetul 30, iar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat avere cu femeile destrimate, i-ai tăiat vițelul cel îngrașat. A fost un șoc pentru el. Zice, de ce asta? Versetul 31. Fiule, a zis tatăl, tu totdeauna ești cu mine. Și aici este șocul. Și tot ce am eu este al tău. Tot ce am eu este al tău. Știi de ce tatăl spune asta? Pentru că, cred că ieri am zis. Sau astăzi, nu mai știu. Domnul Iisus, Dumnezeu nu spune niciodată ceva doar la întâmplare. Tatăl spune aceste cuvinte pentru că, uitându-se la fiul său mai mare, a înțeles un lucru care fiul său mai mare n-a înțeles. Cum adică eu să-ți dau un el să te bucur cu prietenii tăi? Tu nu înțelegi că tot ce am eu este al tău. Vrei să te bucur cu prietenii tăi? Du-te, taie! Ai, șocul fiul cel mai mare. Șocul fiul cel mai mare. Se va întâmpla la mulți. Adică o să ajungem acolo. Și unii vor descoperi doar acolo. Puteai să faci asta. Dar sigur, aveai abilitate să faci asta. Sigur, mântuirea care ți-am dat avea potențial că tu să vindeci. Da, avea potențial că tu să faci minun. Da, avea potențial că tu să umbli în supranatural. Unii vor afla asta acolo. Și o să fie șocat. Adică, cum vrei să spui? Vrei să spui că aș fi putut evita asta? Vrei să spui lucrurile ar fi putut să fie diferit? Și tatăl o să-i spune, da! Și o să-și pune mâinile în cap, o să înceapă să plângă. Și Biblia zice, Dumnezeu va șterge orice lacrimi. Scopul pentru care vorbesc acum e să te provoc să afli aceste lucruri aici, nu acolo. Acolo nu să mai ai ce să faci cu el. S-a terminat cu primele lucruri, cu primul vac, cu primul pământ, primul cer. Și una din orbire care lucrează extraordinar cel rău este să nu vezi aceste lucruri aici. Șocul fiului cel mai mare. Află că tot ce era tatălui este și al lui. Află că putea și el să se ducă să taie cel mai frumos vițel îngrașat, să mănânce cu prietenii lui, tatălui nu i-ar fi zis ce faci. Dar n-a știut. Mă rog că Dumnezeu să ne ajute să știm aici, nu acolo, aici. Dumnezeu să te binecuvânteze.